Ăla care n-a învățat. Bă, eu n-am învățat nimic. Ăla care a învățat. Bă, eu n-am învățat nimic. Ăla fără chef. Ăla cu chef. Ăla somoros. Doamna! Doamna, puteți mă anunțați că între ce oră jumate, vă rog frumos? Da, sigur! Să rămână, doamna. Doamne. Ăla de-i a picat ce știe la subiectul 3. Ăla de nu i-a picat ce știe la subiectul 3. Doamna, puteți să mă anunțați că între ce oră jumate? Ăla care încearcă să se rezolve, dar nu știe. Cum era Ghiță? Da, așa. Ghiță, personajul principal din Baltago, 1807, nu? Da, bine, mă, ești nebun, bravo, mă, Nuciu, hai că e bine. Ăla prost. Putem să începem cu ce subiect vrem? Ăla tocilar. Putem să începem cu ce subiect vrem? Ăla autist. Putem să începem cu ce subiect vrem? Ăla handicapat. Putem să începem cu ce subiect vrem? Ăla glumeț. Bă, știți, mă, ce-a zis Ion când a fost prins de George Bulbuc, mă? Ion Bag. Ăla care iese în evidență. O, mă, Matei, unde te grăbești? Băi, Bianco, bă, dar ce scrii, bă, atâta? Bă, să vedeți că plec la o oră jumate să moară familia mea, bă. Ăla căruia i-a picat doar ce a învățat. Doamne, hai te rog cu mare noroc că n-am învățat nimic, hai să fie cu... Doamne, bine tu, doamne, bine, slavici, bine, doamne, bine, doamne, ajută, bine, slavici, bine, Ghiță, bine, moara cu noroc, să vezi ce scriu, să mor eu dacă te... Ăla care n-a învățat 2. Am scris 5 pagini, dar nu știu cum am luat 6. Ăla care a învățat 2. O pagină am scris, nu știu cum am luat 9.50, mă jur. Ăla fără nicio treabă. Se, Oliviu Rebreanu, 400 de cuvinte, da, dă-te morții, mă, ti stai așa că nu mai știu cum... Ce faci, mă, ești afară? Ăla optimist. Bă, iau 5, bă, trec clasa, bine, bă, să n-am parte, dacă te vin trec clasa cu 5. Ăla pesimist. 9.70 loc la facultate, nada, nu buget, nu bursă, sărac prost, aurolagă, dă-te mă la psihotrop. Ioan Slaviș făcea pe nebunul în 1881. S-a gândit să scrie moara cu noroc o nuvelă psihologică, dar el nu-i psiholog. Nu, el era scriitor, opera în genepic, care narator, demiurg, omniscient, narațiune obiectivă la persoana a treia, hetero, DG. Plică, focalizare zero și viziune din spate, elemente de formulei narrative, frate. Tema era parvenirea, o condamna fiindcă strica fi.